Pentru a rupe blestemul familiei, o femeie pune la cale un plan prin care să se căsătorească și să divorțeze de un străin, înainte de a se căsători cu dragostea adevărată. În ajunul Crăciunului la Paris, Corinne o invită pe șefa ei recent divorțată, Valerie, la cină cu familia. Cu toate acestea, invitata perturbă momentul cu drama ei, mărturisind că nu a mai întâlnit pe nimeni bun de când a divorțat. Pentru a o consola, mama Corinei, Solange, se oferă să spună o poveste. Auzind acest lucru, soțul lui Solange, Edmond, și ginerele ei, Patrick, își arată supărarea, știind despre ce poveste este vorba. Corinne intervine apoi, spunându-i șefei sale că toate femeile din familia lor au avut un prim mariaj ghinionist și au trebuit să se recăsătorească pentru a fi fericite. Solange susține acest lucru, explicând că blestemul a început cu străbunica ei. Louise, fiica lui Corinne, intervine și ea, declarând că va împărtăși în curând acest soartă. Patrick este de acord, spunând că el și Edmond sunt cei doi soți. În continuare, Corinne adaugă că cineva din familia ei a încercat să rupă blestemul și se vorbește de sora ei mai mare. Ea povestește apoi întreaga întâmplare. În urmă cu 10 ani, Isabel s-a îndrăgostit de Pierre în timpul ultimului an al studiilor sale de stomatologie. Curând, cei doi au format o relație romantică și s-au mutat împreună. De atunci încolo, cuplul a făcut lucrurile cu un program strict. Luau brunch-ul duminică, jucau popice lunea, luau cina la un restaurant somptuos marțea, jucau Pictionary miercurea, jucau tenis joia și făceau dragoste vinerea. Au avut această organizare timp de un deceniu, dar într-o zi, Isabel și-a dat seama că vrea să aibă copii cu Pierre, care a fost de acord să-și întemeieze o familie numai după ce se căsătoresc. Din această cauză, Isabel și-a eliberat frustrarea în fața familiei sale, în timp ce Patrick l-a chestionat pe Pierre cu privire la faptul că insista pentru căsătorie, deși știa despre blestemă. Cu toate acestea, bărbatul și-a exprimat neîncrederea în superstiții. Corinne continuă apoi povestea, descrind că ea și sora ei au recurs la un plan ciudat. Pentru ca Pierre să devină cel de-al doilea soț al ei, Isabel avea nevoie de o primă căsătorie șoată. Corinne a făcut cunoștință cu cineva din Copenhaga, unde oamenii se pot căsători și divorța legal după 10 minute. Înainte de zbor, Isabel a recunoscut că i-a spus lui Pierre că vor merge împreună la o retragere spirituală. Acest lucru a șocat-o pe Corinne, care și-a dat seama că trebuie să-i spună că nu este acasă. În avion, Isabel a stat lângă un editor de ghiduri vorbăreț, pe nume Jean Yves, care mergea în Kenya, dar a rezervat un zbor de legătură pentru a economisi bani. Când el a întrebat-o ce va face în Danemarca, ea i-a spus că se va căsători cu un străin pentru care plătise 5.000 de euro. Enervată de întrebările lui, Isabel s-a scuzat, punându-și căștile pe urechi pentru a se relaxa. Cu toate acestea, editorul a continuat să vorbească, împărtășind chiar că dacă ar găsi iubirea vieții sale, s-ar căsători cu ea pe loc. Între timp, Corinne s-a ascuns în baie cu fiica ei, în timp ce Patrick îi distrage atenția lui Pierre, care venise în vizită. Când Patrick a observat că Isabel suna, a luat imediat telefonul și l-a dat în secret soției sale. În timpul conversației lor, Corinne a aflat că bărbatul pe care îl aranjase lui Isabel nu a apărut. În ciuda acestui fapt, ea și-a îndemnat sora să fie creativă și să găsească pe altcineva. Isabel s-a uitat pe ușa glisantă aeroportului și l-a zărit pe Jean Yves. Amintindu-și comentariul lui despre căsătorie imediată, i-a venit o idee. A rezervat apoi un zbor spre Nairobi. Când l-a întâlnit pe redactor la telefon, i-a spus că planul ei de a se căsători cu cineva la Copenhaga a fost doar o glumă. În timpul zborului, Isabel și-a părăsit locul pentru a fi cu Jean Yves. Ea a flirtat cu el, dezvăluindu-i că era singură și că tocmai se despărțise de iubitul ei. Cu toate acestea, interacțiunea lor a fost întreruptă când femeia locată locului său s-a întors. Înainte de a pleca, Isabel i-a dat editorului un sărut rapid. La aterizarea în Nairobi, Isabel a căutat rapid pe Jean Yves și l-a văzut îmbarcându-se într-un autobuz al companiei Landing, în Nairobi. L-a urmărit cu taxiul și a văzut cum a fost lăsat la un hotel. Cu toate acestea, în drum spre hotel, ea a căzut în piscină. După ce s-a schimbat într-un halat, ea a comandat o băutură la bar, unde l-a întâlnit din nou pe editor. Când Jean Yves i-a spus că nu stă în același hotel, Isabel și-a anulat rezervarea și a făcut o nouă rezervare la hotelul lui, care s-a dovedit a fi o cabană cu buget redus. Când ajunge acolo, Isabel și-a sunat soțul, mințindu-l că ea și Corinne erau încă la retragere și că nu vor ajunge acasă prea curând. După apel, ea și-a deschis geanta pentru a schimba hainele și a descoperit că nu era ei. L-a rugat apoi pe Jean Yves să o însoțească la un magazin de îmbrăcăminte, unde a încercat să-l atragă și mai mult, îmbrăcându-se în haine provocatoare. Cei doi au ieșit apoi la o întâlnire explorând orașul. Isabel a întrebat mai multe despre el, ceea ce l-a determinat pe Jean Yves să dezvole că și-a pierdut părul în adolescență și a trebuit să facă un împrumut pentru un transplant. De asemenea, i-a împărtășit dragostea sa pentru dansul popular. Când editorul a împărtășit dragostea sa pentru bowling, Isabel a menționat că și ei îi place. În continuare, au mâncat mâncare keniană, pe care ea s-a prefăcut că o place. În prezent, Corinne explică faptul că strategia surorii sale a funcționat și că Jean Yves începea să o placă.
Mai departe, în conversația lor, Isabel afla că ultima relație amoroasă a editorului a avut loc în urmă cu 12 ani. Când au vizitat o biserică, ea a încercat să-și exprime intenția de căsătorie. Cu toate acestea, înainte ca ea să o poată spune, el a întrerupt-o, spunând că avea un program de lucru de urmat. Isabel a fost de acord să-l însoțească la Kilimanjaro. În timp ce se aflau în mașină, ajuns la destinație, Gianni Vezi a împărtășit că el scrie și cărți pentru copii, sperând că acestea vor fi transformate în desene animate. Brusc, și-a amintit că ea a vrut să-i spună ceva în biserică, dar i-a spus să uite de asta. Ajuns la destinație, Gianni Vezi a dus-o pe Isabel într-un loc pitoresc și a făcut o fotografie. Chiar în acel moment, ea a zărit un leu în spatele lui, ceea ce a făcut-o să intre în panică. Când editorul a văzut leul, a informat-o să nu fugă de pisicile prădătoare. El a sfătuit-o să privească creatura în ochi și să arate că nu le este frică, așa cum învățase din documentarele BBC. Cu toate acestea, strategia lor nu a funcționat, iar leul a răgnit la ei. Speriați, cei doi s-au întins pe pământ, iar editorul i-a sugerat să se prefacă fără viață pentru ca animalul să plece. Leul s-a apropiat atunci mai mult, adulmecându-i. După ce a răgnit, animalul a plecat, determinându-i pe cei doi să sărbătorească. Mai târziu, Gianni Vezi și-a dat seama că lăsase cheile în mașină. Când s-au întors, au văzut vehiculul plecând, lăsându-o pe Isabel dezamăgită. Pentru a supraviețui, el a sugerat să evite dezhidratarea, sorbind din frunze. Deși au continuat să meargă pentru a găsi ajutor, s-a întunecat repede și nu au avut de ales decât să rămână peste noapte într-o peșteră. În acea seară, cei doi s-au uitat la stele. Când Gianni Vezi a indicat constelația Marelui Urs, Isabel a corectat, spunându-i că de fapt este Andromeda, iar Marele Urs se află pe partea cealaltă. Editorul a fost impresionat de cunoștințele ei, ceea ce a determinat-o pe Isabel să dezvole că tatăl ei a lucrat la un centru spațial. Ea a povestit cum tatăl ei a construit o căsuță în copac, ca laboratorul de observare, și a montat un telescop. Îi promisese că o va duce pe lună, dar apoi a părăsit. Chiar atunci, tribul masei a apărut în spatele lor. Speriată, Isabel s-a ridicat în picioare, lovindu-se cu capul de deschidere a peșterii și rămânând inconștientă. A doua zi dimineață, Isabel s-a trezit în coliba tribului. Afară, l-a găsit pe Gianni Vezi înconjurat de membrii tribului. Editorul s-a apropiat apoi de ea, informând-o că a aranjat o motoretă pentru ca ea să se întoarcă singură la Nairobi. Acest lucru a derutat-o pe Isabel, determinându-l pe Gianni Vezi să explice că vrea să rămână pentru a asista la o nuntă masai. Auzind acest lucru, ea insista să-i se alăture, în loc să se întoarcă la cabană. În timp ce avea loc ceremonia, editorul și-a folosit dictafonul pentru a înregistra detaliile. Acesta a descris că după ce Mirele a intrat în coliba de nuntă, mireasa trebuie să decide dacă îl urmează înăuntru. Dacă mireasa intra în colibă cu rochia tradițională de mireasă, căsătoria era validată de săteni. După ce toți invitații s-au ridicat în picioare, Isabel a ținut de mână pe Gianni Vezi și l-a instruit să-i aducă haina din colibă. Când el și-a dat seama că ea nu avea o jachetă, Isabel i-a zâmbit. Odată intrat în colibă, Gianni Vezi s-a simțit fericit. Curând, Isabel a intrat, purtând rochia de mireasă. În timp ce se înfruntau, el a întrebat-o dacă știe ce au făcut. Aflând acest lucru, Valerie îl întrerupe, exprimând că Isabel a fost nedreaptă pentru că l-a tratat prost pe tip. Când Patrick este de acord, Solange amenință că nu va termina povestea dacă insultele continuă. Ea se îndreaptă apoi spre baie pentru a lua o pauză. În urma acestui fapt, Corin îl instruiește pe soțul ei să aducă curcanul. După aceea, Corin continuă povestea, sărind la partea cu întoarcerea lui Isabel la Paris după nunta Masai. La aeroport, Isabel se întâlnește cu sora ei, prezentându-i o rapidului lui Gianni Vezi. La scurt timp, ea se grăbește să-l părăsească, promițându-i că o va suna, deși nu are numărul lui. Ulterior s-a întâlnit cu Pierre la un restaurant, spunându-i că s-a decis în cele din urmă să se căsătorească cu el. În acea seară, au avut o noapte intimă, dar în dimineața următoare, Pierre a surprins-o pe Isabel cu un inel de logornă. Câteva zile mai târziu, cuplul a mers la bowling cu Corin și Patrick. Acolo, Isabel a zărit pe Gianni Vezi pe o altă bandă, ceea ce a făcut-o să intre în panică. Când Pierre s-a apropiat de ea, Isabel s-a retras pentru a lua ceva de băut, ceea ce l-a determinat pe Gianni Vezi să urmeze și să o confrunte. Isabel a confirmat atunci că nu era chiar singură. Cu toate acestea, Gianni Vezi a explicat că a observat-o și a observat că nu-l iubea cu adevărat pe Pierre. El a presupus că i-a zburat în Kenya să-l întâlnească și să se căsătorească cu el pentru că el era sufletul ei pereche. Isabel a fost de acord cu iluzia lui, cerându-i timp pentru a rupe relația cu Pierre. Cu toate acestea, în dimineața următoare la biroul ei, a fost șocată să-l găsească pe Gianni Vezi drept primul ei pacient. Editorul ei explica că se răzgândise în privința acordării de mai mult timp și că voia să-i spună personal lui Pierre. Cu toate acestea, când Gianni Vezi era pe punctul de a-i spune lui Pierre, Isabel a injectat rapid, împingându-l înapoi pe scaunul stomatologic. Odată ce fața lui era umflată, ea a pus capăt relației cu el. Când editorul și-a mărturisit dragostea, ea i-a spus că nu va mai simți niciodată la fel. Când Isabel i-a spus clar că nu mai vrea să-l vadă, Gianni Vezi a acceptat și a părăsit clinica. Isabel s-a dus entuziasmată la biroul de înregistrare pentru a stabili data anunții dintre ea și Pierre. Cu toate acestea, spre surprinderea ei, funcționarul a informat-o că era deja căsătorită.
Cu toate acestea, spre surprinderea ei, funcționarul a informat-o că era deja căsătorită. Consultând un avocat, Isabela afla că mariajul ei tribal a fost înregistrat civil. El a explicat că cea mai rapidă modalitate de a pune capăt căsătoriei Masai era divorțul, cu condiția ca Janive să semneze actele. Auzind acest lucru, Valerie a devenit confuză și a întrebat cine a validat căsătoria Masai. Patrick a intervenit, explicând că fratele lui Janivez, Mark, a făcut-o. Corin continuă apoi povestea, împărtășind următoarea strategie a surorii sale. După ce a participat la o falsă petrecere de nuntă în Marrakesh, Isabela zbura la Moscova cu un plan de a-l manipula pe Janivez să divorțeze de ea. După ce s-a întâlnit cu el la o brutărie, Isabela i-a spus lui Janivez că s-a despărțit de Pierre. Când acesta a dus în apartamentul său, ea s-a plâns de el, ceea ce l-a determinat să-i propune să redecoreze dacă dorea. În timp ce Janivez era în baie, Isabela i-a împins intenționat raftul, pretinzând că a fost un accident. Cu toate acestea, când el a aflat, nu s-a supărat. Mai târziu, în timp ce se plimbau prin oraș, ea l-a palmuit brusc când ea i-a spus pisicuță, susținând că era un joc pe care ea și Corin îl aveau în legătură cu poreclele. Pentru a înrăutăți situația, ea i-a golit sticlele de șampon și i-a dat o cremă, provocându-i căderea părului. În urma acestui fapt, ea și-a cerut scuze față de el. Cu toate acestea, Janivez a asigurat-o că nu este supărat, apreciind faptul că i-a rămas cu el în ciuda căderii părului. Mergând la un eveniment, Janivez și-a prezentat soția ambasadorului și familiei sale. Cu toate acestea, Isabela încerca să-l umilească, spunând că s-au cunoscut online. Nervos, editorul a clarificat că a fost doar o glumă. Isabela a râs, iar în curând toată lumea s-a alăturat. În bar, Janivez, din ce în ce mai frustrat, a confruntat-o pe Isabela în legătură cu jocurile ei, spunându-i dulce că nu erau eficiente cu el. Când ea îl pălmuiește din nou pentru că o poreclește, el rămâne calm, înțelegând că acțiunile ei provin din teamă. Brusc, gazda întrerupe, invitându-l pe Janivez la dans. În timp ce Isabel privea de la masă, s-a simțit repede plictisită, ceea ce a determinat-o să sune pe Corin. Fără știrea ei, dictafonul lui Janivez înregistra întreaga conversație. Isabel i-a spus apoi surorii sale că, în ciuda comportamentului nepoliticos, Janivez o privea doar cu ochi mari de cățeluș. Ea și-a exprimat frustrarea, neliniștită că el nu va semna niciodată actele de divorț. Înapoi la apartament, Janivez a acoperit-o pe Isabel cu o pătură, crezând că doarme. După aceea, a ascultat dictafonul și a auzit conversația pe care soția s-a avut-o cu Corin. În dimineața următoare, Isabel și Janivez au mers la un restaurant pentru micul dejun. Acolo, ea s-a prefăcut că are un prieten imaginar pentru a-l enerva. Janivez furios a intrat în joc, aplicându-și gem pe față și pretinzând că prietenul imaginar l-a obligat să facă asta. Când Isabel i-a cerut să se oprească, el a continuat să vorbească cu prietenul imaginar, dezvăluind că semnase deja actele de divorț. După ce a lăsat documentele pe masă, Janivez a părăsit restaurantul, părăsind-o pe Isabel. Simțindu-se îngrozită, Isabel a alergat după Janivez și a explicat acțiunile sale, dezvăluind lupta sa cu Pierre și blestemul familiei pe care trebuia să rupă. Ea și-a recunoscut greșeala de a-l fi vizat și și-a cerut scuze pentru egoismul ei. Editorul i-a înțeles situația și a fost de acord să petreacă ultimele 24 de ore împreună. Pentru a profita la maxim de ziua lor, cei doi au explorat orașul, iar Janivez înregistrându-și observațiile pe dictafonul său. În piață, Janivez a probat peruci, făcând-o pe Isabel să râdă. Apoi a confruntat-o pentru că a mers prea departe, provocându-i căderea părului și distrugându-i raftul cu cărți. Ea și-a cerut scuze din nou și a dăruit o pălărie. Mai târziu, au ascultat o formație. Janivez a spus apoi o glumă despre Yuri Gagarin, spunându-i că a fost cel mai puțin norocos cetățean, pentru că a călătorit de 17 ori în jurul pământului, doar pentru a sfârși prin a se prăbuși înapoi în Rusia. Isabela a râs, iar editorul i-a spus că se ține un doliu anual pentru Yuri, motiv pentru care se aflau acolo. Auzind acest lucru, Isabel s-a simțit tristă, dându-se seama că uita adesea aniversarea morții tatălui ei, care s-a dovedit a fi aceeași cu cea lui Gagarin. În continuare, au cumpărat câteva gustări și au început să se cunoască mai bine. Isabel a spus că seamănă mai mult cu mama ei și că tatăle a murit din cauza unei boli, înainte de a-și putea îndeplini promisiunea de a o duce pe lună. Pentru a o consola, Janivez a avut o idee și a invitat-o să experimenteze un zbor cu gravitația zero, deși a sfârșit prin a vomita în timpul acestuia. După ce s-au distrat împreună, s-au dus la bar să bea. După aceea, s-au distrat alergând pe podul alunecos, iar Isabela săruta sincer. A doua zi la aeroport, în timp ce se pregăteau să se despartă, Janivez s-a întrebat dacă el este cu adevărat alesul pentru ea. Isabela a liniștit, dându-i de înțeles că este în regulă, deoarece el a fost prima persoană cu care s-a căsătorit. Când acesta s-a trezit, ea a încercat să îi împărtășească ceva important, dar încercarea i-a fost întreruptă. În dimineața următoare, Janivez a sosit pentru a livra actele de divorț pe care Isabela uitase. Când Pierre l-a văzut, acesta s-a prezentat ca fiind vărul lui Isabel din Quebec. În timpul partidei de bowling, Pierre a menționat vărul lui Isabel, iar Corin și Patrick au fost de acord cu minciuna. Auzind acest lucru, Isabel s-a simțit deranjată și s-a ridicat pentru a juca la bowling. În timp ce Isabel se pregătea să joace, Pierre a corectat pasul, determinându-o să se întoarcă și să recunoască că s-a săturat de viața planificată. Când Pierre a consolat-o, Isabel și-a exprimat dorința pentru ceva mai spontan și mai surprinzător. Ea a decis apoi să rupă logorna. Luni mai târziu, aflată încă sub șocul despărțirii, Isabel și-a neglijat bunăstarea și s-a retras în căsuța din copac.
Edmond a urmat acolo, sfătuindu-o să nu mai piardă timpul și să meargă mai departe. Auzind acest lucru, Valerie întreabă deja Nives, iar Corin îi explică că Isabel a încercat să-l găsească, dar acesta dispăruse. Dar Isabel nu a renunțat la căutările sale. În cele din urmă, l-a contactat pe fratele lui Janivez și afla că acesta stătea în Bizio ca ghid turistic. Isabel s-a dus la casa lui și s-a oprit la poartă. L-a văzut cu părul lăsat la loc și purtând pălăria pe care o dăduse ea. Totuși, în loc să-l salute, a decis să plece. A doua zi, după ce Janivez a terminat de îndrumat turiștii în biserică, Isabel a apărut brusc și l-a întrebat dacă ar putea să se căsătorească din nou cu ea. I-a explicat că recăsătorindu-se cu el, ar putea ajuta la ruperea blestemului, deoarece din punct de vedere tehnic, el ar fi al doilea ei soț. Cu toate acestea, Janivez a refuzat. În acel moment, a sosit tribul Masai, formația a început să cânte și chiar și-au făcut apariția personaje din cartea lui pentru copii. Apoi, Isabel a dansat un număr pentru Janivez, determinându-l pe acesta să se alăture dansului. Ei s-au sărutat, ceea ce a dus în cele din urmă la recăsătoria lor. La finalul poveștii, Valerie este emoționată, crezând că a fost o poveste fictivă. Corino asigură apoi că evenimentele s-au întâmplat cu adevărat, iar cuplul se află în prezent în vacanță, în insulele Galapagos. Spre surprinderea familiei, Pierre sosește pentru a se alătura cinei. După ce îl prezintă lui Valerie, femeia divorțată se simte plină de speranță, gândindu-se că el ar putea fi viitorul ei al doilea soț. Dacă acest video v-a plăcut, lăsați un like și abonați-vă. Mulțumesc pentru vizionare!